Salutare, Alex sunt eu. Astăzi avem o proprietate, este pe Popa Tatu. Da, este ușor atipică pentru că este o mansardă. Ne aflăm la etajul 5. Mansarda se află la etajul 5. Practic, clădirea este o clădire P+4 plus mansardă. Ce vedem aici este în proprietate. Deci, proprietarul actual a scos tot ce era, dușumelele, podelele, tot ce aveam ca tâmplărie în interior, s-au scos sau o să le vedeți prin interiorul proprietății. Vedem, aici este, ce vedem aici practic este în proprietate, apare în acte, apare cadastrat. Sus se poate închide, se poate pune un geam și se poate închide partea de sus, în momentul de față este lăsată liber. Haideți să vedem despre ce e vorba și în proprietate, deci avem acea bucată care e în acte. Și de aici începe mansarda noastră, plus acea proprietate care apare în acte. Bun, vedem, avem acest culoar, este acest coridor care leagă toate camerele. O să mergem în partea stângă. Iată, în partea stângă avem bucătăria și avem și un grup sanitar, trebuie să fie un pic atent. Acesta e grup sanitar, cu geam. Trebuie să fii un pic atent pentru că avem aceste lemne care încă mai au cu ele. Bun. În partea dreaptă avem o primă cameră. E o cameră mai mică. Și aici avem încă alte 3 camere, practic. Acesta ar fi un hol. S-a deschis, se poate face o cameră mare aici. Eventual, în urma unei expertize MLPAT, se poate reconfigura proprietatea, bineînțeles cu stâlpi de susținere pentru care să înlocuiască pe cei care se dau jos, pereții care se vor da jos, dacă va fi cazul să dea jos un anumit perete. Bun, vedem și baia, la fel foarte bine că este baie cu geam, are geam. Partea bună, actualul proprietar a schimbat, a înlocuit geamurile, vedem, avem un termopan ce imită, e PVC, dar imită lemnul. E aici o cameră, practic s-a creat o cameră mare, deschizându-se aceste camere mai mici. Ați văzut? Haideți să vă arăt și priveliștea. Suntem pe Popa Tatu, foarte aproape de Parcul Cismigiu. Zona aceasta e o zonă specială, mie îmi place mult bucata aceasta cu Parcul Cazavilan, cu Popa Tatu. Unii dintre voi știți despre ce este vorba. Bun. Ați văzut? Mergem mai departe, la fel trebuie să fiu atent. Deasupra e un pod, dar înțeleg că e un pod care nu e în acte și nu este mic de înălțime. Eventual poți să depăstezi anumite lucruri acolo. Bun, vedem o nouă cameră. Da, știu că arată destul de rău, dar se face, nu trebuie să țineți cont neapărat cum arată în prezent. Viitorul cumpărător și-o face să arate excepțional. Ce vedem în față este casa radio. Arată foarte bine. Mergem mai departe și vedem și ultimele 2 camere. Iată una dintre ele. Micuță, sunt camere mai mici. Îmi plac foarte mult aceste priveliști. Sunt câteva zone în București excepționale și aceasta e o zonă excepțională, lângă Parcul Cismigiu. Iată și ultima cămăruță, ultima cameră și avem din nou aceeași priveliște. Casele vechi, unele dintre ele arată senzațional. Despre asta e vorba. E o proprietate aflată la mansardă. Avem o suprafață de 80 de metri pătrați. Clădirea este o clădire construită în anul 1932. Am verificat pe lista primăriei București, nu este încadrată în nicio clasă de risc seismic sau urgență. Probabil că nu a fost expertizată. Haideți să și deschidem geamul ca să vedeți cum. Iată cât de fain este. Da. Deci vă spuneam 1932, parter plus 4 etaje plus această mansardă, plus mansardă. Prețul proprietății 93.000 de euro, e un preț negociabil. E bine faptul că proprietarul nostru deja a scos multe lucruri, e muncă să scos toate aceste lemne, toate aceste dușumele. Practic se poate turna direct și apa peste acest planșeu de beton. Se toarnă și apă autonivelantă și ulterior îl poți finisa cum dorești. Bineînțeles, cel mai probabil de parchet.
Despre asta e vorba. Eu, ca de obicei, sunt Alex, vă prezint diverse proprietăți, unele dintre ele arată rău, unele dintre ele sunt pentru investitori. Multe dintre proprietățile pe care vi le prezint și sunt atipice sunt proprietăți pentru investitori care văd dincolo de cum arată aceste proprietăți în prezent. Se transformă, o poți face să arate excepțional și atunci o poți închiria. Mulți dintre ei preferă să le închirieze în regim hotelier sau în regim normal. Toate cele bune, închid aici video, toate cele bune, eu care obicei sunt Alex, ieșim la vizionare pe cei care sunt interesați de acest tip de proprietate. Numai bine!